episod. Astăzi ne vom juca un nou joc. Jocul se numește Call of Duty. E un joc cu împuștături în armată, o să vedeți pe episod. Așa că nu uitați să dați like, subscribe și să activați clopoțelul ca să ajungem la 500 de abonați. Hai să începem. O să dăm aici. Se pare că... Asta cine? Un prieten. Așa. O să fie un free for all, dar o să fie și cu echipe, o să vedeți. Stai ca să colectez aici. Mai am de colectat. Ok. Asta, nu știu ce. Ok. Acum hai să-i dăm start. Ia. Pam. Asta sunt eu. O să vedeți cu 99. Dacă se vede. Ia să vedem. O să înceapă. Asta în clasă. Start! Hai. Împușcă-le! Împușcă-le! Țap el! Să bată el. Inflațiile ăla. O ratat. Bun. Așa. Contează și arma foarte mult și cum joci. De ce am spus Diddle-ul? Nu știu. Friendly hunter-killer drone deployed. Lasă cu Diddle-ul. Ăla cu verde de aici. Stai, de aici, așa ia. Sunt eu. Și ăla cu 5 ăla sunt inamicii. Iată, am 6 kill-uri mai veni acum. Nu fratele. Mamă, îmi dau 9 kill-uri. Nice. Dă-i în cap, dă-i acolo. Să treme elicopterul. Hai să-i dau cu ăsta. 2 kill-uri. Dacă îi dai... Hai să trem câinile. Pun asta aici. Și acum elicopterul. Nici nu aici. Și aici avem mulți. Ia, ne urmă tot odată. Asta. Da, asta și nu. Na, bomba! N-am avut timp să plec. Bomba lui. E, treci mă încoa. Cred să arăte o bombă. Da, am jucat. Cred? Da. Cum o să dăm cu echipe? Hai. Cu Diddle-ul. La final. Ăla încerca să mă omoare Katana. Sau și era așa. Hai. Hai. Așa. Hai odată că m-am plictisit. Da, mersi. Aici nu fi foraj și timp din ex. Și alta. Lasă-l așa. Waiting și start. Hai.
în sfârșit. Uite, ăsta sunt... Bravo, mă, ăsta sunt eu. Nu a început. S-a început? A început! Dar nu s-a început! Targets in sight. Cine bă? Ce vrei? De ce am larmă? Boom! Headshot! Targets in sight. De ce am larmă? Am tras în ăla și n-am murit nimeni. Enemy down. Bă! Dar de ce am larg? Și naiba. Am. Headshot. Enemy contact. E toți, dura atacă-ne la de la spate, futuți. Unde ești, mă? Enemy in sight. Tango down. Ce, mă? Ah, e de-a meu? Target in sight. Dă-te-n puii mei! Așa. Așa l-am omorât. Targets Hai, in mă, sight. trebuie să recuperăm. Dați! Enemy in sight. Dar nu știu de ce am larg. Tango down. Hai, mă, odată. UAV online. Unde-s, mă? Targets in sight. Na! Da, bravo, mă! A tras în el și nu... A tras în el și nu a murit. Deși... Adică, deși nu i-am dat damage măcar. Ia, Enemy in sight. Ține un pune. Văd pe hartă. Targets in sight. Enemy in sight. Bun, bun. Bun, bun. Bun, bun. Bring it up, squad. Bun, bun. Bun. Bun, bun. Targets in sight. Bun, bun. Ready to deploy. Oleu. Bun, bun. Bun, bun. Hai să recuperăm. Hai, hai, bun. Ce vrei? Ne-am omorât unul pe altul. Bă, dar tot pierdem. Tango Ce down. noi, bă? Losing. Nu losing, nu. Câștigăm, nu losing. Enemy contact. N-avem cum să pierdem, bă. Nu vreau să pierdem. Nu vreau să stric episodul. Ba, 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 ba. Ăsta? E tu zgura ta. Targets in sight. Trebuie omorât tureta ta. Enemy contact. Dați-i, dați-i, dați-i. Online. Hai, că putem Targets in sight. recupera. Deși m-au luat prin peretii. Mă, s-au făcut 40 de kill-uri. Doamne, iartă-mă. Hai, lasă-mă. Primul meci pierdut. N-are nici. Mission failed. Așa. Get him next time. E dat exit. Hai, mai dăm unul. Să nu-mi pierdem măcar data asta. Hai, mă! Doamne, iartă. Nu contează. Încă un player? Hai, încă un. Măcar i-am văzut skin-ul. Am văzut skin-ul și știu că are sniper. O să mă duc pe aici, așa ia. Hai, eu cred că e să vă omorâți doi, deși ea. Fiind serios acum.
Target Mor. down. Unde ești, mă? Care ești, mă? Targets in sight. De ce nu mor, mă? Tango Așa, down. în sfârșit. În jocul ăsta am văzut că nu moare de la un glonț sau de la două, trebuie să-i dai multe. Și știu de ce, poate au veste, nu știu, veste care le protejează de la un glonț sau așa. Și trebuie să le tragi mai multe. Cred, asta e teoria mea. Bă, dar nu mi-a dat să niciunul. Unde-i dispărut toți? Ei, lăsați-mă știi să mori. Nu mă lăsați. Hai. Haia! Nu. Hai nimeni. Dar aici. Come on, man. Sniperul. Sniperul n-a trebuit să vină în luptă. El a trebuit să stai la, Friendly hunter-killer de drone exemplu, deployed. aici. Unde Enemy să stai? contact. Uite, acolo sus. Acolo. Enemy down. Nu ar trebui să vină în luptă, că n-are șanse. Noi avem automatul. Uite-le omoră pe ăla, mă. Uite-le omoră pe ăla. Unde ești, mă? Nu mă. Bun. Bă, el să vă știu la mine, bă, sunt de etap, cred că. Ok, Sentry gun deployed. aici se spawnează, așa că o să pun tureta aici. Stealth chopper on standby. Ia, chem elicopterul drept aici. Friendly stealth chopper inbound. Target down. Hai, hai chem, du-mă la aici. Du-mă repede, du-mă repede, hai. Enemy down. Și tragi în el, prostule, și tragi în el. Care-o tras în tine, băi, care-o tras? Tango down. Da, elicopterul meu fac și curat. Helicopter. Enemy in sight. Hunter-killer drone ready for deployment. Bine, mă, iuhu! Am câștigat. Mamă, tu mă la 14? Sper că meciul ăsta am avut noroc, am avut echipă bună, nu știu ce să zic. Poate erau ei mei începători, poate. Hai, mai dăm meciul, de ce să nu dăm? Mașini. Just another day. Hai, îl dau like la ăștia. Hai, dă-i accept. Dăm la event aici, ca să ascultăm. Așa. Nu ești pe mine? Nu ești. Așa. De-i sta. Mai am videouri care nu se aude nimica, nu știu, nu înțeleg de ce, ori trebuie să le refar, ori nu știu. Și sper ca nici ăsta să se audă, măcar. Sper. Mai am ăla cu provocări nebune și ăla cu Among Us. Nu se aude nimica, ori trebuie să le fac în două videouri sau nu știu. Că ziceți, bă, dar de câte ori postează ăsta video-ul? Păi postez poate n-a. Enemy in sight. We've taken the lead. Targets in sight. Hai că am nimerit dacă am încercat. Tied for the lead. Bă, dar toți erau așa. Ăla din spate, mă, nu, să uita. Nu împușcă. Nu împușca a meu. Enemy contact. Tobogan. Am luat pe la spate sau și dracu e ăla. Scuze. Bă, da, și... Enemy in sight. Ar trebui să mă controlez. Targets in sight. Dacă nu, YouTube-ul o să-mi șteargă YouTube-ul. Canalul.
Apropo, pentru hater, totul să scriu ce vor, eu nu o să mă las. Nu o să mă las. Până nu... Enemy in sight. Nu o să mă las. Haterilor, dacă ați auzit, nu mă las. Enemy contact. Enemy down. Enemy in sight. Așa, mersi. Nu știu. Back up. Deci ce trăgeam în el și nu învăță nimica? Alo, nenea! Enemy in sight. Target in sight. Trage meu, mami, dată! Unde trebuie să-i trag în cap? Și mai deși mă luați pe la spate, mă! A? Moi mi-e luat! Mă luați pe la spate ca ultimii terminați! Target down. Da, spărilor, ce sunt? Enemy in sight. Ce să pierdem aici? Target down. Sau? Back up. Ba. In sight. Target down. Nu te speri, nu te speri. Eu vreau să am 3 meciuri. Măcar 3 meciuri. Bun, l-am omorât. Changing mag. Nu știu cine l-a omorât. Eu da headshot, cred. Nu știu. Enemy L-a down. omorât, bun. Pe ce l-a omorât? Ăla cu... L-a omorât pe ăla. Vezi că... Îi recuperăm. E bun. Nice. Iată-l l-ai omorât pe cănile meu. Target in sight. Sentry gun ready to deploy. Ia mă, am pus tureta. Lost the lead. L-a omorât? Nu. L-a omorât sau nu? Hostile predator missile Holy inbound. shit. O să vină bombă pe tot. Nu? Au venit, cred. Da, bine, mă, așa. Da, bine, mă. Bă! Nu stop. N-ai cum să stop. Bun, am recuperat. Asta e bun, nice. Tragi, mă! Enemy down. Bun, nice. Am omorât tureta. Cred. A luat minigunul. Nice. Nu tragi, nu mori. Și mă... A picat în fața mea. M-a împușcat cineva. Vezi că își dăm? Bun. Killer drone ready for deployment. Bun. Target in sight. Bine, mă, bine! Yeah! Oh, a fost un meci foarte strâns. Deci foarte strâns a fost meciul. Target in sight. Aici era să mă omoare. Dar e omorât, e bun. Uite, ăla cred că mi-a distrus tureta, nu știu sigur. Sau nu știu, poate altul. Așa. Hai. Mission accomplished. Așa. Good work. Bun. Mai să le dau like la coechiperii mei. Să mai dăm... Am o idee. Ce era încet cu meciul free? Asta. Meci. Dai la meci. Aici. La Battle Royale. Facem Battle Royale. Hai. Aici ai... Nu știu. Cum să vă explic? Aici trebuie să găsim arme. Nu avem noi deja
de ce mă văd așa? Nu știu de ce mă văd așa. Nu știu ce ar trebui să mă văd așa. Haia! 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 Ce vrei? Hai, mă stivări. Hai. Welcome to Battle Royale. The match is about to O să start. ne vedem noi în meci. Cum te cheamă? Aia nu era Time for the cum... mission. O Get să ready. ne vedem noi în meci, să știi. Nu o să stați cu bine. Ia. Avioane, două elicoptere. Uite la Free Fire. Uite aici. Bă, da. Ce sunt singur? Nu înțeleg. Ceilalți... Am înțeles, mă. Uite, mai sunt avioane. Hai de aici. Așa. Mergi. Nu prea-mi place că mă văd așa. Stați puțin. Am revenit. Bun. Basic shotgun. Lasă așa. Asta e aruncător de rachete. Așa și nu. First blood. E. Eu trebuie spre acolo. Ca să nu vine zona. Nu tot bun. Să mă lovesc! Mă, nu. Am picat pe aia, după pe aia, nu știu. Hai. Ce-am făcut? The revived flight will arrive in 1 minute. Nu știu ce-am făcut. Save zone. Stream. Da, te doare buta. Hai, stați puțin. Ok, am revenit. Hop. Ai, nu, da, atenuate. The safe zone is collapsing. Hai, noată. Hai. Stai. O trageți din apă. Fain. N-a știut asta. Am irosit un glonț. De ce, mă? Bun. Dă-i. Hai. Nu știu unde să mă las. Uita, n-am dat nimeni. Nu știu eu, mă, să dau de cineva, să eu mor, să-i tăpășesc, să-mi face. E ăla care o muri de atunci, vezi. Dar hai să mă alutez, de ce? Hai să mă alutez. Aici ce? Am revenit. Când eram? A fost puțin. Airdrop is soon. The revived flight will arrive. Bun. Da. Cum fac? Ce fac? Ca să moară. Da, nu cred că ați văzut nimic. Hai.
tu încă. Ce fugi? Mă, încă. You are the jump leader. Good luck. Turned on voice chat. Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready. Nu pot să dau skip. Trebuie să găsesc arme, cred, sau ceva. O bombate. Nu mai vreau să trebuie rachetii. Ce asta, mă? Sniper? Nu. Hai, nu te-am găsit la el. Hai. First blood. Engaging the enemies. Enemy down. Te joci cu mine? Nu ți-o văzut, nu? Bine. Am o să știi. Nu știu ce să bun. Ce-i mai acolo? În fel. Bun. Hai. Ia stai. Aici și. Bun, hai. Aici. Ăsta e un sniper bun, dar nu îl ia. Ia, e viamă. Shotgun ammo. Rockets. Bă, dar nu pot să scriu ceva. The revived flight will arrive in 1 minute. Na, vedea. Tu trebuie transmataș. Aici nu e, da? Chip terminal is almost ready. Mamă, ce e aici? The safe zone is collapsing. Bun, hai. Bun, hai. Hai. O să revin dacă dau de vreun player. Nu am mai dat de player, dar cam acesta a fost acest episod. O să ne mai întâlnim. Șpa, șpa.